eu nu voi uita, toată viața vă voi căuta. Dumnezeu să vă trăiască, de rele să vă ferească. Mulți ani! Mărită să trăiești, tu la pașul cel tărășești, mare noroc să întâlnești. Bine să-ți azi în cale, pentru a ta bună purtare, că tu ți-ai purtat cinstit, Dumnezeu ți-a dăruit, umnire ca o stea să trăiți asemenea. Și la anul bobovnic și la băchet să avem un cic. La mulți ani! Mulți ani, doamne! Ei, iubitate, și cântărești, și lunge, și partea mea, dacă ți-o plăcut așa. Hai, bă, să merge de bușor, hai da și tu, fraților! Iartă-mă dacă ți-am greșit vreodată, că nu-s frați, să nu se nască, unui altui să nu greșească. La mulți ani! La mulți ani! Mulțumesc că ați fează și mă rugăți. Hai, Guru! Stai lângă lapte, aveți grijă. La mulți ani, să și cu ceva să mă iertați. Mulți ani, la mulți ani trăiești. Dăruiți din pahară. La mulți ani, și ca să vedească să mine. La mulți ani, doamnă, să facă Atunci nici faptul și tot. Ia asta lustră. Ia asta părție. Lasă matușca. Ia asta. Așa asta mă cu ceșilor. Altă părție. Și la comisie. Hai, poate să doresc sănătate, numai bine. Nu trebuie să ieși. Ca să fii chiar trece, trească și la naș și la mulți ani. Etajul ca să treci la mulți ani. Ia aici grădă, că am doi mi-am deodată. Dar acum când trebuie să fac un Dumnezeu să vă conducă numai pe drumul cel bun. Ca atâta bucurie v-aș dori la amândoi ani frumoși, zile senine, că ne-am bucurat și noi. Treci la mulți ani și gata, ai emoții. Ne pase mare, ce ne da pace. Că nu se păză. Are emoții. Hai, hatune, orțicane! Hai, stau în loc și mă gândesc, ce-am dorit să-ți aluiesc! Hai, să trăiesc ca bradul munte! Să n-ai sus, să nu ai supărări minte! Hai să trăiești ca bradul tale, să n-ai nicio supărare! Să trăiască și la nașul și la tare! La mulți ani! Să mireasă, bă. Am uitat, băi. Am emoții și eu, Am emoții și eu. Ce minge, mă, stai cu minge. Vă doresc case de piatră. Să trăiți bine, să zici cu minți. Cine? Și la Maderie. Viața să iei așa pe voi. De ce v-am trimis aici? Nu, că știi ce, că vivem unde la lumea. De pe ce v-am trimis? Ești și voi din ca să se întâmplă.
mă vrea pe mine. Mătușa ca pe care nu mai ți-o nu-ți mamă, să ieși în ea. Dar nu ți-am trecut la sluguri. Și de nu-i asculta. Ia uite! Mă unește cu nuna, vine să alergi pe mea. Mă unii stau ciurcei. Doamne și Dumnezeu, să trăiesc la mulți ani, ferească mea și toți mântașii și muzicanții. Doamne ajută! Să trăiești și la mulți ani și voi. Trebuie eu pe mine să stau ciucei, Ioan. Să mă iertați. Jumătate sunteți mai aproape de mine, ca și toate, dacă veți grijă de ea, că dacă eu plec. Bine, Mariu. Abia glistat. Eu mai zic un pic. Să ce iartă, că ce-o ți face la calculator. Spune, Maria, să ce iartă, că o ți face la calculator. Nu, la mulți ani. Ia și roce, ia. Să ești dragă mine, socă. Pentru comportările frumoase pe care le ai cu față de noi vecinii, neamurile, eu îți doresc noroc să ai. Cum îți florile de mai, frumoase și înflorite, niciodată veștejite. Jurământul să-l păstrezi și la greu să nu cedezi. Până acum n-ai avut griji, dar de când te-ai cununat, grija ta mereu să-ți fie pentru scumpul tău bărbat. Pentru el întotdeauna să te plece în rugăciune, pentru el întotdeauna să-i spui numai vorbe bune. Casa voastră să vă fie ca un pom de rai ceresc, Domnul Sfânt vă dăruiască, eu din suflet vă doresc. La mulți ani! La mulți ani, la nașe și numai bine! Ei, nepoțică, am zânit, să văd cum ai târguit! Ai târgui burtă ce ne plac, ți-ai luat ce ți-o fă drag! Ai un mire frumușel, să trăiești cu bine cu el! Hai să trăiești cu el bine, să nu ne faci de rușini! Hai să nu zică lumea sat, că n-ai fost de măritat și că Cătălin te-a surat! La mulți ani! Să trăiești, Mariuca, și numai bine! Hai, Joaneta,
Copilașii noștri. Cine cheltuiesc copiii? Ioana, nu ți-o, hai! Ioana! Ioana! Hai să dau! Lasă-i, Ioana, mai ceva! Vezi că una cera, vezi că e statul de acasă. Cera, e un pas. Dar nu-i negat în limba! Și el i-a dat seama cu țigran. Ei bine, ei copilul lui! Ai până îi la casa lui! Ai dacă se căsătorie, bine ei și nici pre! Aliona nu știu cum e. Hai,
Я что-то наговаривал, что встреча. Dragă mine, suntem și vecină. Convocările frumoase pe care le față de vecini și de neamul, îți urăm ca așa drum plin de bucurie și fericire, să ai Dumnezeu o viață lungă și o trai fericire. Pe la mulți ani. Și îți doresc o mică minor să-ți dăm de bun și nu putem să plecăm doi de acasă, că el nu ne lasă pe nici nu ne lasă pe el. El nu se teme să nu lasă și el și de ce să nu se ducă în bolsa. Să trăim la mulți ani și bun mulți istorii. Eu am uitat să o salut. Dar nu bun. Ne faci să arăta. Că n-am salutat de mult. Doamne, hai!